Wow, wow! Ce este asta? Oh, atât de multe baloane! Vreau să fiu aici. Vreau să fiu aici. Băieți, opriți-vă! Cred că asta e... Trei, 3, doi, 2, 1, 1, start. start. Ce este asta? Băieți, uitați ce am găsit! O invitație la Dubai Safari Park? Copii, unde sunteți? Wow, sunt atât de multe lucruri! Copii, ați uitat ceva. Nu puteți pleca fără mine. Scuze, tată. Bine ați venit la Dubai Safari Park! O să avem o zi minunată, Jason. Da, mai ales zebrele. Abia aștepți să le vezi? Da. Hei, Jason, uite cine mai e aici. De ce nu le spunem salut? Bine, voi spune salut. Să mergem. Să ne distrăm puțin. Să explorăm împreună pachetul din culise. Oh, salut, băieți. Jason, nu poți face asta. Nu e frumos. Îmi pare rău, băieți, a fost doar o glumă. Nicio grijă! Vreți să explorați Dubai Safari Park cu noi astăzi? Sigur, să mergem. Bine! Să mergem, Alex! Salut, salut. Am o idee mai bună. Nu. Da. Wow. Oh, pariez că vor asta gustos. Maria, nu poți să aduci mâncarea ta și să o dai animalelor? Îngrijitorii animalelor le dau o dietă specifică și nu pot fi hrănite cu mâncare obișnuită. Cred că ai dreptate. O voi mânca singură. Nu, Maria, nu vei. Dulciurile nu sunt bune pentru dinți. Sunt atât de entuziasmați. Ce urmează? E timpul să ne jucăm cu slime. Steffi, trebuie să-ți cureți mâinile aici. Uită-te. Uite, e lavă! Lava, uite la asta! Așteptați, nu alergați pe pod. Ne pare rău. Lemuri! Cred că vor să-i hrănim. E atât de drăguț! Uite cum trebuie să dansezi. I like to move it, move it. I like to move it, move it. Alex, Steffi, nu tachinați animalele, bine? Scuze, tată. Ok. Văd un cerb. Wow, uită-te la el! Să hrănim cameleonul. Poftă bună! Limba lui este atât de lungă. Să filmăm un videoclip distractiv cu un șarpe pentru canalul meu. Da, am reușit! Nu filma videoclipuri cu șerpii, Ivan. E periculos. Oh, scuze, tată, nu știam. Uite, rinoceri. Nu te speria, Maria. Să hrănești animalele este atât de tare. Steffi, oprește-te, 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 oprește-te. Nu poți folosi asta, folosește-o pe aceasta. Peria potrivită. Bine.
Să încercăm să-l hrănim. Bine făcut, copii. Elefantul adoră. Jason, ai vrea să faci duș elefantului? Cu mare plăcere. Hai să încercăm! Wow, este atât de distractiv. O, băieți, trebuie să ne grăbim. Următoarea noastră oprire este autobuzul Safari. Hai să mergem. Sara, Jason, Ivan, Maria, Steffi, Dasha. Alex. Unde este Alex? Alex. Nu urca niciodată pe gard, este foarte periculos. Scuze, tati. Bine. Așteaptă, uite-te! Cum? Este o girafă în autobuz. Nu se poate, dar... Vreau să stau lângă fereastră. Nu, este locul meu. Nu, eu vreau să stau. Vreau să stau acolo. Vreau să stau acolo. Dasha, Steffi, Alex, opriți-vă, opriți-vă. Un pasager pe loc, aici. Alex, aici. Așa e mai bine. Da. Salut! Este o girafă chiar acolo. Este atât de înaltă. Nici măcar nu știu numele acestui animal. Știu ce este animalul. Gazelă! Wow, atât de frumos. Trebuie să fac o poză. Este atât de luminos. Maria, oprește-te, fără fotografii cu blitz. Scuze. Bună! Steffi, nu bate în sticlă. Upsi! Poți doar să faci cu mâna. Bună! Sunt foarte flămând. Vreau să mănânc foarte mult. Flămând. De fapt, am niște gustări. Țineți minte, a mânca atât de multe dulciuri este foarte nesănătos. Copii? Nu puteți mânca atât de multe dulciuri. Nu faceți mizerie în autobuz, curățați. Scuze, bine, o să curățăm. Haideți, băieți! Bună treabă, băieți! Hai să mergem. Băieți, mi-a plăcut foarte mult să vizitez Dubai Safari Park. Și mie. Și mie. Da, a fost distractiv, băieți. Trebuie să vizitați acest loc, de fapt, tati. Poate ar trebui să-mi sărbătoresc ziua de naștere în Dubai Safari Park și să iau masa în sălbăticie. Sau să încerc meșteșugurile din junglă. Vom lua în considerare asta, dar doar dacă promiți să respecti regulile. Promit, tati. Achiziționați biletele acum de pe site-ul oficial al Dubai Safari Park și nu uitați să urmăriți Dubai Safari Park pe rețelele sociale. Wow, este o hartă a lumii. Wow, animal! Animale! Salut, băieți! Băieți, veniți! Astăzi vom învăța despre animale din diferite părți ale lumii. Da. Oh, nu! Ce s-a întâmplat? Oh, nu, ce s-a întâmplat? Nu vă faceți griji, băieți! Să adunăm toate cuburile împreună. Da. 1, 2, 3.
Da. Oh, yes! Let's go! Oh, yes! Foarte bine, băieți. Primul pas este gata. Acum, pasul următor este să facem animale din cuburi și să le plasăm corect pe hartă. Ce animale trebuie să facem din cuburi? Lama, cangur, panda, pinguin, urs, lup, ghepard. Bine, să facem asta. Oh, yes! Cangurul trăiește în Australia. Fapt interesant despre canguri, pot sări până la 9 metri dintr-o singură săritură. Uhu! Un alt fapt amuzant despre canguri, nu pot merge înapoi. Am construit o lamă. Lama mea. Lamele sunt originare din America de Sud. Lamele sunt inteligente și ușor de dresat. Fapt amuzant numărul 2. Când o lamă este supărată pe altă lamă, își va scoate limba pentru a-și exprima nemulțumirea, ca acesta. Excuse me? Și ce este aici, băieți? Nu știam ce să facem, așa că am făcut asta. Ei bine, cred că ne-am distrat prea mult. Acum să o reparăm. Gata. Gata. Great! Deci acum să plasăm animalele corect pe hartă. Să facem asta. Panda este din Asia. Ghepardul este din Africa. Un lup. Nu, acela nu este un lup. Am găsit un lup. Lupul trăiește în Europa. Urs, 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 urs. Urșii trăiesc în America de Nord. Pinguinii trăiesc în Antarctica. Iubesc pinguinii.